chiar și mai mult. Să mă duc în unghi. Și mai mult. Și mai mult. Și să obțin acel unghi. Dacă voi putea. Se minunează creștinii ăștia. De li s-a îngălbenit părul în cap. Ce vreau eu să fac aici, dar... Să întoarcem acum. Să vedem ce unghi avem. Deci, aș putea să o catapultez de aici. Nu zice rău. Nu zice rău. Să vedem dacă se poate. Avem și gardul vecinului. Gardul vecinului. E jenant gardul vecinului. Da. E de lemn. Vedem ce iese. Deci ei se numesc Arboga. Să vedem dacă putem să descărcăm aici. După a treia sau a patra încercare, a treia sau a patra încercare, am mai redus din unghi. Am mai redus din unghi. Și voi încerca să descarc așa, pentru că încă o manevră, sincer, nu mai am chef de făcut. Sincer. Vor fi foarte multe reparații de făcut. Astăzi am schimbat două cauciucuri pe spate. Remorca merge cât de cât, dar acest backlift, care știam că funcționează, a fost sabotat. N-am cheie, n-am curent, n-am telecomandă. Probleme de direcție, de frâne pe camion. Va trebui să le rezolvăm încet. Hai! Încet și cu răbdare. Deci avem acești paleți, o să încercăm să scoatem. Va trebui să fac un pic de curățenie aici. Un pic de curățenie. Deci suntem la 3 ore de terminal. Tjena man! Jag har stått med personal sedan 8:30 i morse och väntat på varor.
Det är bra. Det är inte bra. Det är bra. Varför är det så för? Varför? Kolla, jag kommer till dig, det fungerar ingenting. Jag har Nej, ingen... det är för att du inte har det du behöver på bilen. Vilken bil? Ja, släpet då. Så varför är det så här sent? Jag är inte sant. Jo, 8:30 ska jag ha mina varor. Ja, men det är prata med transporten. Jag kommer direkt till dig. Jag åker på morgonen, jag lastar klockan 4. Du har inte varit här. Nej, jag var är det här inte... 6 i morse. Jag har inte kommit här, jag kommer nu till dig. Jag har inte varit här. Jag kommer nu. Ja, men varför kommer du inte när du ska då? Jag kan inte flyga, jag kommer på första kunden efter jag kommer till dig. Då har du varit på ett ställe och sen kom du till mig. Ja, Och det har tagit sen 4 i morse att komma hit. ja, 6 timmar. ja. Men vad är det som har hänt då? Det finns fel på bilen, mannen. Det låter ju bara som skitsnack. Deci, o să-i catapultă marfa asta, jenantă. Ja. Jag tror inte jag kan låsa till det. Deci cam asta este stilul. Și aici este super jenant pentru că Du har inte eltruck? Vad sa du? Har du eltruck i butiken? Det blir problem. Det blir problem. Nicio șansă să-l mai ridic pe ăsta. Deci nici o șansă să nu mai ridic pe ăsta. Nu știu, cred că are vreo 700-800 de kg. Ok, deci trebuie două. Să folosim două. No. Folosim un backlift. Dacă nu avem, folosim alte istorii. Ok. Deci
Clientul meu a văzut pe față bucuroasă avea când a văzut că a venit și camionul ăsta atât de repede. Ok. Am mai ridicat un pic. Deci îl avem în mâini. Îl avem în mâini. Pe gică, care a căzut. Știam că n-am spațiu. Trebuie să arunc din cartoanele astea. Ok. Deci asta nu mai este transport, asta este jonglerie cu camioane. Efectiv e jonglerie cu camioane. Jonglerie cu camioane. Ce spațiu de întoarcere de care am nevoie. Va trebui să-l câștig. Ok.